Vine la o activitate cu 80 de copii sau îi se o gașcă prin munte, prin munte, 80 de copii și toți cântă țara aia, de țara aia. Senzație, n-am cum să le scriu, trebuie să fie acolo, ce mai să facem pe lui. E genial! Vino și tu, școala mea, Andrei, să crești într-o lume mai bună în fiecare zi. Da! Vino și tu în țara lui Andrei, verde, curată, cu flori de strășalei. Poți sta și tu în țara lui Andrei, nu are granițe, e acolo unde vrei. De unde știți voi cântecelul acesta? Exista un cinematograf. Da. Era o sală, dar nu este. Deci tot cartierul acesta, care e foarte mare, nu are o sală de spectacole. Și atunci, care este ideea proiectului nostru? Să venim cu o sală de Să înființăm noi, în școala noastră, o sală de spectacol. Și de teatru, a zis, și de cinema, și poate fi și de sculptură, și de pictură. Deci o sală, până la urmă, o sală multifuncțională. o sală de arte. De arte, în general. Plus că, v-am spus, poate fi folosită ca o sală pentru școală de vară. Puteți întâlni și în vacanță. Nu? Ar fi interesant? O sală de arte. Da, seara să vă întâlniți la niște povești, să vizionați niște filme, nu? Să jucați teatru. Și pe lângă asta, școala noastră are o trupă de teatru. Da? Și atunci avem nevoie de o scenă. Am mers cu spectacolele trupei noastre de teatru în multe orașe ale țării, la concursuri, festival sau festival de teatru și am luat foarte multe premii. Deci, avem nevoie de o sală de spectacole, o sală de teatru unde să facem repetiții, unde să organizăm sărbători școlare, unde să putem viziona spectacole pe care ni le oferă alte instituții de cultură, de artă. Da? Și atunci noi ne-am gândit și la Teatrul pentru Copii și Tineret Colibri, care nu are sediu de foarte mulți ani, dar și la alte cluburi care pot să ne prezinte spectacole. Noi putem închiria sala, putem vinde biletele sau noi putem prezenta spectacole de teatru. Dacă noi avem o trupă de teatru, nu? Da. Nu putem să prezentăm spectacole, să chemăm alți copii? De ce nu? De ce nu? Deci tot cartierul nostru va beneficia de această sală de spectacole. Sală de teatru. Deoarece anul trecut am mai participat, dar din păcate nu am reușit să obținem finanțarea, așa că noi nu vrem să ne lăsăm și participăm. Încercăm din nou și anul acesta, nu ne lăsăm, renunțăm? Și dacă nu va mai fi la anul, vom mai participa. Până câștigăm, până vom avea în școala noastră sala pe care ne dorim. Pentru că este atât de necesară că nu putem să renunțăm. Uite, aveți aici pe băncuțele voastre niște pupuși. Foarte, ia să le văd. Vă imaginați când o să prezentăm noi un spectacol de păpuși, ce frumos o să fie? Și o să invităm și copii mai mici și mai mari și oameni din alte cartiere, da? Și atunci o să fie foarte interesant. O să prezentăm spectacol și e posibil să câștigăm bani și din aceste spectacole, din vânzarea biletelor, nu? Voi sunteți foarte talentați și vă plac păpușile foarte mult. Și de altfel, actorii de la Teatrul de Păpuși vor veni să ne ajute. Și ce ne vor învăța? Ce ne-au spus că ne învață? Să mânuim păpuși. Să mânuiți aceste marionete și nu numai să le mânuiți, că poate sunt ateliere meșteșugărești, vă învață să confecționați aceste marionete, poftim, de sculptură, de confecționare de marionete și, mai mult de atât, Ne învață să le mânuim. Deci să le confecționăm și să le mânuim. De asemenea, vă învață tehnică teatrală, nu ușor să fii actor, și mai ales actor de păpuși, să știi să mânuiești și să interpretezi rolul acelei păpuși. Deci vă pot învăța foarte multe cei de la Teatrul de Păpuși Colibri, care sunt de altfel prietenii noștri și cu care am și încheiat un parteneriat. Sunt foarte... Deci mai aveți de lucru să vă gândiți la titlul proiectului, care să sune foarte bine, să fie esența proiectului și ceea ce vă reprezintă pe voi ca echipă, numele echipei. Mai aveți de lucru, da? Da. Să putem să mergem mai departe, trebuie să putem trece în etapa următoare. Bine? Da. Deci, cum am zis? Ța-ța, țara lui Andrei, vino și tu dacă vrei. Ța-ța, țara lui Andrei, vino și tu dacă vrei. Vino și tu dacă vrei.
Olarița. Da. Și participăm la proiectul Țara lui Andrei, dacă știți. Da, așa, cât de cât. Noi anul acesta ca și anul trecut, ne-am decis să participăm cu următorul proiect. Da. Teatrul Colibri, teatrul de tineret, dacă îl știți, a rămas fără un sediu, adică ei nu au unde să își facă spectacolele și noi ne-am gândit cu finanțarea pe care o vom primi dacă luăm premiul întâi să înființăm la noi în școală o sală de teatru unde să-și poată face spectacolele, să-și facă spectacolele de montaj. Și ce părere aveți despre ideea noastră? V-ați lăsa copiii, nepoții să vină la noi la școală? Da, să eu cred că este o idee foarte bună, pentru că copiii n-ar mai face drumul spre centru ca să meargă acolo, așa, și ar veni la voi la școală, acolo unde vreți să înființați teatru pentru copii. Mă bucur că v-a venit ideea asta. Mulțumim! Cu plăcere! Mulțumim pentru timpul acordat. Cu plăcere! Băiețelul meu, Fabian Deca, de la clasa 5-a B, a fost și anul trecut, au participat și anul trecut la acest proiect și au fost și în tabără, deci a fost foarte frumos. El a fost foarte încântat și sper și anul acesta să câștige și să mergeți împreună. Este o idee bună, fiindcă este aici aproape de noi. Eu cred că e o idee bună pentru multe persoane care, mai ales pentru copiii mai mici care nu cunosc cartier. Copiii trebuie să aibă un loc în care să meargă, să vadă, să învețe, să crească, să fie civilizați, să știe să se comporte. În ziua de azi nu mai există teatru, nu mai avem unde să mai ducem copii să mai vadă o piesă de teatru și mi se pare o idee foarte bună. Și vă susținem să câștigați. Și dacă luăm locul întâi, primim o finanțare cu o sumă destul de mare de bani și am putea să ne facem în școala noastră o scenă de spectacole unde Teatrul Colibri o să-și prezinte spectacolele. Ți-ar plăcea chestia asta? Ce crezi, te-ar lăsa mămica să vii aici? Deci și acolo... Sunt din Cauvița. Da? Da, bravo! Și acolo o să vă arate actorii cum să mâniți păpuși. Sunteți niște fete foarte serioase, eu vă cunosc foarte bine. Și pe părinții dumneavoastră îi cunosc foarte bine și pe unii din profesori și eu cred că ați meritat să luați locul în verde. Mulțumim! Plăcere! Am un băiețel care iubește foarte mult teatru, duc foarte des la teatru, cel puțin la Teatru Colibri, când era vis-a-vis de universitate și el era micuț, pe fiecare sâmbătă mergeam la teatru, la toate piesele alea micuțe. Acum ne-am mutat la Teatru Marisorescu, că el nu mai este de Colibri, acolo sunt piese de copii mai mici, până în 8 ani. Dar ca să se înființeze o sală de teatru la școala Elina Farago aici, adică asta e fosta școală 33, da. Nu? Ar fi o idee minunată, toată lumea din cartier își aduce copilul mai aproape, nu mai pierdem vreme pe drum ca și părinți, bani pe taxiuri, bani pe transport și așa mai departe. Da, e o idee foarte bună, să fie într-un ceas bun și felicitări coordonatorilor de proiect și copiilor care se implică și tuturor lucrurilor. Să fie într-un ceas bun, să obțineți... Meu este Iulia Chima, sunt coordonatorul trupei Young Specials de teatru în limba engleză. Am venit să vă vorbesc astăzi pentru că noi, cei din trupa de teatru, ne dorim extraordinar de mult o sală în care să repetăm, dat fiind faptul că am fost la toate festivalurile din țară, București, Bacău și la Craiova, la Cluj, la festivalul Come With Us to Dramaland și la toate aceste festivaluri am obținut frumoase premii 1, 2 și 3. Printre premii aș putea enumera Best Actor, Best Actress, cel mai bun actor, cea mai bună actriță, Best Performance, cea mai bună piesă de teatru, jucată pe scenă, Best Social Commentary, cea mai bună frescă socială și multe alte premii. Copiii sunt foarte entuziaști, sunt foarte talentați, numai ca o singură problemă. Nu pot repeta decât în sălile lor de clasă, unde nu avem condițiile necesare. Considerăm că dacă am avea și o sală unde să repetăm cu tot ceea ce ne trebuie pentru o piesă de teatru, o sală dotată, în acest sens,
totul ar fi mult mai ușor pentru noi și am avea poate mai multe realizări pe acest plan. Competiția Școala lui Andrei este o șansă foarte importantă pentru noi. De aceea copiii au muncit foarte mult și s-au implicat să realizeze acest proiect. Și sperăm din tot sufletul să fie printre cele câștigătoare. Școala gimnazială Elena Faragon, Craiova, are un număr de 1300 de școlari și preșcolari care vor beneficia de sala de spectacole pe care sperăm să o obținem în competiția Școala lui Andrei. De această sală de spectacole vor beneficia și grădinițele și școlile din cartierul Craiova Nouă, Școala Mihai Viteazul, Alexandru Macedon și grădinița Fizico. În școala noastră există o trupă de teatru care a fost foarte multe premii la festivaluri organizate în multe orașe ale țării și în acest proiect sau prin acest proiect dorim să realizăm, să organizăm sărbări școlare, școli de vară, să facem prezentare de spectacole ale elevilor școlii noastre, dar și ale elevilor din întregul cartier. Să organizăm seri literare, ședințe, închiriere de spații pentru firme, asociații de proprietari, ateliere de pictură, sculptură, confecționare de bijuterii, păpuși marionete și păpuși babu. Prin proiectul acesta dorim să dezvoltăm spiritul antreprenorial al elevilor și nu numai, cât și spiritul antreprenorial al maștelor școlii. Cu banii obținuți, intenționăm să amenajăm un teren de sport în curtea școlii. Prima dată, când școala noastră participă în competiția Școala lui Andrei, în anul școlar 2011-2012, obținându-se locul al doilea la nivel național, iar obținerea premiului cel mare de 5.000 de euro înseamnă îndeplinirea visului coordonatorului de proiect, profesor Aurelia Gulian, un om de echipă care își dorește acest premiu nu doar pentru sine, ci pentru întregul colectiv de cadre didactice al școlii, pentru elevi și pentru părinții acestora. Ca director al școlii, urez mult succes doamnei coordonator de proiect și sperăm ca acest premiu să revină școlii noastre, să fie un premiu bine meritat și totodată un cadou pentru învățământul doljan.